Bună ziua tuturor, numele este Maxi și bine v-am regăsit la un nou episod. De data asta jucăm Robbery Bob. Mulți dintre voi care vă uitați, care sunteți abonați la mine, vă uitați. Alții nu. Poate să fie și care nu-l știu. Nu voi vorbi prea mult. Nu sunt aici. M-a prins, dar... Eu chiar nu prea îmi place jocul acesta. Îl joc așa doar să vă arăt cum e joculețul. Puteți să-l luați de pe Play Store dacă vă place. Și m-am prins la bătaie. Dar... A descoperit ceva deșteptule, a descoperit că e ușa. Luăm asta. Închidem ușa. Alergăm. Jocurile mele nu sunt chiar atât de bune și de performante pe cum vreau să fiu. Închide ușa, știi că nu-i nimic. What the fuck? What? N-am observat că e ușa deschisă. Dăm cu viteză. Dar nu sunt hoț. Nu sunt hoț. Sunt extra hoț. What?
urca pe ușă, e prea greu. Oh. Haide, aștept. Pleacă. Ați văzut și voi cât de adevărat pot să fiu hoț. Am scăpat de 2. Mai nu mai ieși a 2. Eu joc mai mult de distracție. Da, sunt cu totul plictisit. În loc să fac asta, aș face alte jocuri, dar... lăsați-mi în comentarii jocuri, anumite jocuri. Și de episodul cel vechi, dar nu știu dacă s-a uitat cineva. Sunt anumite jocuri, altele nu, dar... E plictisitor. Și hai să încheie episodul, nu ezitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut și vreți să continuăm cu anumite jocuri.